Ai noroc dacă profesoara ta e inteligentă, amabilă și grijulie! Dar dacă profesoara ta e malefică, mai bine fugi cât poți! Vezi noul videoclip de pe canalul UHU despre profa rea versus profa bună! E timpul să vă dau temă? Ce să vă dau? Oh, nu! Elevii se uită la mine cu ochii devastatori de cățeluși! Te rog, nu o face! Te rog, ai milă de noi! Dar dacă... Dar ce ziceți de... Ok! Îmi cunoașteți slăbiciunile? Fără teme pentru acasă! Să aveți un sfârșit de săptămână minunat, puiilor! S-a terminat ora? Ha! Ați vrea voi? Încă nu v-ați primit temele pentru weekend, leneșilor? Iată lectura voastră pentru sâmbătă! Aceasta e pentru duminică și această stivă este pentru duminică seara! Cu plăcere! Cunoașterea e putere și eu îmi voi petrece weekendul la spa! Ciao! În timpul unui examen, profesoara bună își ajută toți elevii. Haideți, puiilor, puteți să o faceți? Am încredere în voi! Iată un mic indiciu! Și răspunsul la această întrebare e... ce? Examenul profei rele seamănă cu un control de rutină al poliției. Dați-mi toate foile voastre! Toate dispozitivele voastre și... doar toate lucrurile voastre. Dați-mi-le, nu puteți păstra nimic! Bine, acum puteți merge în bancă. Vrei să lipești guma sub bancă? Ha? Dar de ce? Ești o persoană atât de bună? Iată un coș de gunoi special pentru asta. Iar profa bună ți-l aduce direct la bancă. Să nu mai faci asta, bine? Mersi! Vrei să lipești gumă sub bancă? Profa rea te urmărește? Ei, bine, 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 pofticioasă! Deslipește guma din bancă și pune-o direct în coșul de gunoi chiar acum! Toate gumele, nu doar a ta! Iu, nasol! Pun pariu că o parte din această gumă a fost aici de când a absolvit clasa din 96? Ha, pariez! Doar că nu elevii au lipit guma acolo, ci profesoara... Ați auzit pe cineva mâncând chipsuri? Elevii au decis să iau gustare în clasă. Pot lua și eu? Mulțumesc! Uh-oh, cred că profa ne-a auzit ronțăitul. Ne-a prins! Wow, wow, wow! Ce faceți? Încălcați regulile? Nu puteți mânca chipsuri? Fără sos! Așa mai merge! Bucurați-vă de gustare! Profa rea aude chipsurile crocante. Până aici! Acest lucru e inacceptabil! Dăm punga acum! Bucură-te, majestatea voastră! Asta te va învăța să nu mănânci chipsuri la ora mea. Știi că sunt la dietă. Studenții nu mă ascultă deloc când predau. Ce păcat! Uite, Robbie are chiar și căști. Hey! Bună ziua! Mă rog, vă rog să fiți atenți la mine. Bine, bine, va trebui să dau câteva apeluri. Bună, Robbie, puiule, îmi faci favoarea de a-ți scoate căștile și să fii atent la oră? Mersi pentru înțelegere!
Profarea nu așteaptă după nimeni. Dacă un student îi ignoră cursul purtând căști, e problema lui. Ce? Serios? Ești neînfricat, Robby? Dă-mi căștile acum! Spune-le la revedere pentru totdeauna. E din vina ta! Ora de lectură e ora preferată a profei bune. Se poate bucura cu calm de romanele ei clasice preferate. Clasa preferată a profei rele e oricare în care poate citi pe furiș reviste. Profesoara bună are propria ei dramă romantică privată. Îi place foarte mult acest profesor de culturism. Dar el nu observă niciodată. Ce? Vrei să-l cunoști? Lasă profesoara rea să vă dea o mică lecție. Machiaj. Scapă de acele accesorii de modă veche. Aranjează-ți părul și pleacă. Stai, încă un lucru. Fă-ți fusta mai scurtă. Oh, nu! Oh, da! Acum ești gata să frângi inima oricărui om. Mult succes, dragă! Profa bună verifică foarte amănunțit testele elevilor. Asta e o chestiune serioasă. Nu poate face nicio greșeală. Mai bine să mai verific ce scrie încă o dată. De două ori sau poate chiar de trei ori. Și apoi, în sfârșit, pot da note. Profarea nu pierde timpul verificând testele. De ce ar face-o? Am încredere doar în soartă. Arunc zarul profesorilor. Orice pică, asta e nota pe care o dau. Un 4. Îmi pare rău, amice. E regretabil. Dacă întârzi la ora profesoarei bune, nu e mare lucru. Ea te va înțelege și te va ierta. Dar aceasta e ora profei rele? Avem destul timp? Haide și relaxează-te! Joacă-te pe telefon! Fă ce vrei! Știi de ce nimeni nu ne spune să ne oprim? Pentru că profarea întârzie întotdeauna cel puțin o jumătate de oră la propriile cursuri. Sunteți cu toții aici? Atunci de ce eu sunt aici? Ora aproape s-a terminat! O profă bună e empatică cu toate nevoile elevului ei. Pot să plec un minut? Desigur, dragă, sănătatea ta e importantă! Niciunul dintre elevii profei rele nu poate pleca până nu se termină ora. Pot să ies un minut? Vă rog! Chiar trebuie să plec! Ah, ești așa de enervant! Uite, ia sticla asta și fă-ți treaba! Oh. Bietul Robby a adormit în clasă! Puiule, nu te-ai odihnit suficient din nou? Săracul! Uite, te voi acoperi! Robby, trezește-te! Am o cafea pentru tine! Bună dimineața! O mulțime de elevi dorm chiar și în timpul orelor profesoarei rele! Ce? Tot sforăie? Din nou?
Fiți pe fază! Coșmarurile voastre devin realitate! Cine l-a invitat pe omul malefic să predea la clasă? Profesoara Rea! Treziți-vă! Wow! Ce? Vă e frică? Pun pariu că nimeni nu va mai dormi acum! Ți-a plăcut să faci cunoștință cu profele noastre? Atunci lasă un comentariu mai jos și spune-ne ce profă ai prefera să o ai. Cea bună sau cea rea? Abonați-vă la canalul nostru, dați like acestui videoclip și apăsați clopoțelul. Nu ratați niciun videoclip nou amuzant despre școală de la UHU!